Bună, dragii mei! Eu sunt Ramona, iar azi, acum, cobor în Salina Slănic Prahova. Mai bine că am ajuns în Salina Slănic Prahova. Haide, haide, mamă, haide. Vreau să vă spun acum câteva detalii despre această salină. Și piatra asta. E sare, e sare. Zici că e da. Deci e sare. Da, sare, e tot muntele e din sare. Uite, cum o fi să facă așa în față? Păi, ce frumusețe. Mai e de ce frică mai fi să le fac acolo. Uite pe mama. Ce aleargă. Începuturile istoriei Salinei datează din jurul anului 1685, an în care spătarul Mihail Cantacuzino a realizat că în regiunea Slănic Prahova există un zăcământ de sare și astfel, vrând să deschidă o mină, a cumpărat moșia Slănic. Da-mă și pe mine! Loc de dormit, odihnă. Strung folosit la modelarea sării. Utilaj folosit pentru tăierea sării la vatră, orizontal și vertical. Iar aici locomotiva cu acumulatori. Din documentul care consemnează tranzacția, mai reiese faptul că înainte de anul 1685 au existat vechi ocne de sare de adâncimi mici, la 5 km est de Slănic, Teișani. Aici câteva amintiri din trecut. Diferite echipamente utilizate de salvatorii mineri. Lume multă, azi e duminică. March 14, 2021. Începând cu anul 1943, s-a deschis mina Unirea cu un număr de 15 camere, aici ai apă. Toate cu profil trapezoidal. Vezi, e apă aici! Da, nu se vede. Și frumusețea! Da, se stă la coadă aici pentru a face poză. Da, iubire, steagul României.
E frumos. Exploatarea s-a făcut până în 1972, iar de atunci este destinată circuitului turistic și tratamentului medical sub supraveghere. Mami! Da, iubire? Hai că acum ne îndreptăm acolo, da? Mai avem un pic de mers. Adâncimea maximă a minei este de 217 metri, iar camerele sale în formă trapezoidale măsoară 55 metri înălțime, suprafața totală a minei fiind de aproximativ 80.000 de metri pătrați. Înălțimea unei săli este de 70 de metri, iar circuitul se desfășoară în jurul enormului pilon ce susține mina. Știu, știu. Temperatura constantă este de 12 grade Celsius tot timpul anului, umiditatea de 50%, compoziția aerului bogată în ion de sodiu, presiunea atmosferică cu 18-20 mm coloană de mercur, mai mare decât cea de la suprafața solului, lipsa factorilor alergeni, creează un microclimat special constituind un mijloc natural de tratare a afecțiunilor respiratorii. Mamă, te iubită! Iubire! Ce mănânci? Cioco lungă. Cioco? Cioco, cioco? Ce? Aoleu! Hai, tu te bagă de seti. Hai, un pic. Încet, încet. Încet, încet. Prințesa mea scumpica. Ai fă un șpagat, iubita, poți cu blugi? Invers, invers, așa, așa, așa. Bravo! Excelent! Stai să-ți fac și o... Eficiența acestui microclimat a fost descoperită cu peste 100 de ani în urmă. Uite și aici ce de lume, lume, lume. Dimineața, didașii. Ia.
Da, îți luminează, vai, Leo. Vai, vai, vai. Vai, vai. Ce-a iubire? Hai să vedem astea aici, așa, încet, să nu te lovești. Uite, bucăți de sare, vezi? Încet, încet, să nu aluneci. Încet. Încet. Hai că acum filmez, iubire. Te filmez. Cine e? Înălțimea unei săli este de 70 de metri, iar circuitul se desfășoară în jurul enormului pilon ce susține mina. Se pot admira bastoreliefurile înfățișându-l pe Mihai Viteazu sau statuile lui Eminescu, Decebal, Traian, Sala Genezei. Și te poți reculege ca într-o imensă catedrală. Încă una, da, iubire? Care? Aia? Nu, asta. Uite-l pe Ben. Unde-i Momo? Ah, ok. Aici ne-am plimbat puțin cu carturile. Acestea de o persoană merg mai greu față de cele cu două locuri. Un adult și un copil. Acelea merg mai ușor. Ai obosit? Am făcut câteva ture bune. Era soțul cu fata. Nu, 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 nu! Au, au, au! Era să ne ciocnim. Nu mă prindeți! Sunt multe de nivelări. Trecere!
Aia e altceva? Aoleu, asta merge și mai greu. De-aia mi-ai dat-o mie. Hai că acum te prind eu. Te prind. Haide! Gata, am obosit, ne-a ajuns. O să ieșim. Camera geneza. Acum, da, plecăm. Haide, iubita, aici sus, să urcăm și noi. Hai, mai vedem o dată aici, frumos. Hai, sus. Aș putea să admir o zi întreagă această frumusețe. Foarte frumos!
nu-mi vine să plec de aici. Iubita, așa e ce frumos e. Da, de unde luminează? Cum de unde? Da, chiar e lumine acolo. Asta e, iubita, din față. Da, iubita mea. Haide, gata. Iar acum e și... Iar aici închei, dragii mei, aici câteva poze cu mine și familia mea. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi lăsați un like și să vă abonați cei care nu sunteți abonați. Pe data viitoare cu alte videoclipuri. Vă pup, vă doresc sănătate și tot binele din lume. Aici, prințesa mea. Eu am fost Ramona. Salutări tuturor. Pe data viitoare.